Bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să ne jucăm The Baby in Yellow. Un joc instalat, by the way, nu mă joc pe Roblox sau pe altceva. Aștept puțin că să fac aici niște chestii. Bun, acum am făcut chestia aia și putem începe jocul. Eu l-am terminat, așa că o să încep de la început. Gen tutorial. Sau să vedeți doar cum mă joc. Stați puțin. Bun, am dat pe prima noapte. Acum așteptăm să se încarce. Bun, a început prima noapte. Pentru prima oară știți că acest bebeluș e foarte malefic. Bun, am să-l pun acilișa. Nu acilișa. Nu aici. Trebuie în bucătărie, nu... Așa. Ai fost un copil cu minte, neobraznic și nu meriți acest lăptic. Da? Avea capul... N-am să întreb. Tu să stai acolo. E bine, cum stai tu? Da, la afară. Nor. Bă, nenorocitule. Bă, nenorocitule, ce ești tu de nenorocit? Pune-te aici, nu citesc nimic, ai fost un copil cu minte. Cu minte. Bine, știi ceva? Îți citesc. Dar mai pentru că sunt bonată și primesc bani. Unde-i cartea aia? Nu-mi pasă. Bine, că restul trebuie să dorm, nu să râzi. Ignorați sunetele de pe fund, dar am o prietenă, Acilișa, care se uită pe TikTok. Am cu ce să dau un copil. Și da, sunt afară, că în casă. Trezi copilul din iad. Da, înainte să mă duc la el. Unde-i copilul ăla? Nu văd nimic, îmi bate soarele în telefon. Da, mă joc de pe telefon. Normal că nu e aici, că de ce să fie aici? Bă, nenorocitule, care ești tu de nenorocit? Foarte bine că te-am aruncat. Da, acolo să rămâi. Ignorați chestiile care se întâmplă pe aici. Bun. Dacă vreți o parte a doua cu noaptea a doua și cu noaptea a treia, să scrieți în comentarii. Pa!